sunt Mihaela Manu și sunt prezentă la întâlnirea cu dumneavoastră, bucurându-mă că, în sfârșit, putem vorbi astăzi despre un loc care pentru mine reprezintă foarte mult. Și dacă aș fi bărbat, am spus de mii de ori am spus, m-aș duce în genunchi. Nu știu dacă am spus grozăvindu-mă sau chiar m-aș duce, dar m-aș duce. Atât de mult sunt fascinată de muntele Athos. Am bucuria să-l am alături pe fratele Marcel. Eu îi spun părinte, pentru că îl știți deja cu toții. Bine ați venit, frate Marcel, părinte, la noi. Pentru că vi l-am prezentat în urmă cu ceva timp. Fratele Marcel s-a născut în Huj. L-a cunoscut pe părintele Mina Dobzeu, care i-a propus să îi fie alături. Și a stat alături de părintele Mina un timp, i-a fost șofer, mi-a misiuni cu părintele prin țară, prin mănăstiri, 3 ani de zile. Iar la sfatul părintelui Mina, fratele Marcel a făcut facultate de teologie, iar apoi o să ne povestească de ce a hotărât să plece la muntele Athos. Acest loc atât de binecuvântat și de fantastic de pe pământul acesta pe care încă mai suntem cu toții. De aceea, frate Marcel, vă dau cuvântul și vă rog să ne spuneți când ați fost în muntele Athos prima dată. Prima dată am fost când eram student la Iași la teologie. Eram în ultimul an de facultate și m-am dus acolo în 1999 și începutul anului 2000. Am stat 4 luni și jumătate. Mai trebuia să termin licența și am stat acolo, dar cu o bucurie, și anume că am întâlnit pe un părinte bătrân, e vorba despre părintele Dionisie de la Mănăstirea Vatopedului, la Chilia Românească Sfântul Gheorghe. A intrat în Sfântul Munte la 13 ani, de mic copil, n-a ieșit niciodată din Sfântul Munte, iar eu când l-am întâlnit, era așa cam ultimile, să zic așa, la bătrânețe, spre bătrâneța părintelui, când mai vedea, dar după aceea a orbit și ultimii ani așa au terminat viața asta. Era cunoscut ca părintele Dionisie Orbu. Deci de la 13 ani până la când a murit, nu știu la ce vârstă, când am plecat la Sfântul Munte. Da, am plecat din Sfântul Munte, în jur de 90 de ani. Deci a trăit atâta la muntele Athos. La muntele Athos. Era o persoană atât de cunoscută încât și starețul de la Mănăstirea Vatopedul se spovedea. Deci era sfat duhovnicesc de la părintele. Avea mare experiență. Și a fost o șansă. A fost o șansă. Da, eu eram sărac. Așa. Și la un moment dat îi spun, părinte, eu sunt student, dar sărac și n-am un ban să plătesc taxiurile care se ducă de colo-colo. Și îmi spune, nu frate, ia cărările este și bătătorite de sute de ani și tu ai să dai de urmii istorice și cu sfaturi de la părinți și ai să te îmbogățești așa. Și într-adevăr așa a fost. Omul în taxiul se duce și răbde și nu știu ce. Sunt taxiuri acolo la muntele Athos? Da. Sunt. Această icoană mi-amintește de prima mea plecare la Sfântul Munte Athos. Chiar aici, în Moldova noastră cea mare, aparținea de o mănăstire din Basarabia, când Mântuitorul, iată, plină icoana cu lacrimi de sânge. Adică poporul român... Deci o icoană din Basarabia. Da. Poporul român și din Basarabia, tot cu Uniunea Sovietică, și o întristat mult pe Mântuitor. Deci vă amintește de anii aceia de anii aceia, da. Deci acel părinte de la Vatopedu v-a sfătuit să nu mergeți cu taxiul, să mergeți la picior. Și așa, povestiți-ne, ce ați făcut atunci, student fiind? Student fiind, mă gândeam să vin în țară să termin cu facultatea, dar în perioada aceea, pentru mine a fost o introducere, că stând 4 luni în Athos, la privegherile de acolo, la ce sărbători erau, așa, normal că am venit sărac în Athos și m-am îmbogățit în prima etapă. Dar a fost greu pentru mine că a expirat viza și a trebuit să aștept să-mi de la ambasadă altă viză și a fost foarte greu. Nu știu ce puneau grecii așa piedici,
cum auzeau că te duci și te întrebau, dar vrei să rămâi la muncă și zic, nu, eu vreau să mă duc acolo, că student la teologie și vreau să stau cât mai mult acolo. Care-i problema? Dar erau grei de cap ca să priceapă și lucrurile astea duhovnicești. Ăștia de la ambasadă vorbesc, nu din altă parte. Și am așteptat din nou, din anul 2000 până în anul 2007, când s-a dat drumul la... V-ați întors în România? M-am întors în România. Ați terminat facultatea? Da. Ați predat religie la Huș? Da, în școlile din Huș, că așa era acolo cu învățământul religios în școli și am pus și eu umărul la copii acolo câțiva ani, până stând în așteptare. 7 ani! Adică cum stăteați în așteptare, frate Marcel? Stăteam în așteptare pentru că în 1999 vine Papa în România și atunci am văzut o schimbare și în atitudinea preoților. Îmi pare rău că spun lucrul ăsta, dar mă uit că părintele care mi-a fost câțiva ani duhovnic au să o teză de licență cu ecumenismul, adică CEBU, Consiliul Ecumenic al Bisericilor. Și pe tema asta au dezbătut problema, dar acolo este ecumenism, care nu e acceptat de Sfinții Părinți. Și acum problema a fost că încet, eu cu mai mare dor așteptam să mă duc în Sfântul Munte și scăp de valul ăsta de ecumenism care lovise în România, așa nu milici. Părintele bătrân începea și la seminariști să le spună despre așa uniri și nu știu cum, care nu era văzută bine de părinți, adică nu era acceptată, ce să văzută bine, acceptată. Și în 2007 am plecat din nou odată cu Europa Unită, cu integrarea României și cu granițele lăsate libere. Și a fost o bucurie pentru mine. Frate Marcel, o să-mi permit, cu dragoste să vă spun, că noi oamenii mereu judecăm, Sfinții Părinți, dar Dumnezeu e bun și iubire și într-o zi ne vom uni toate bisericile. Va rămâne doar una, dar lăsăm în brațele lui Dumnezeu. Astăzi vorbim despre Muntele Athos. Deci în 2007 v-ați dus din nou la Muntele Athos. Da, trebuie să vă spun că eu am făcut teologie. Așa am studiat aprofund după Sfinții Părinți. Nu, Dumnezeu spune clar că trebuie să apărăm hotărârile de la primul sinod ecumenic și de la al doilea sinod ecumenic, unde la final, acolo când se vorbește despre Duhul Sfânt, spune și cred într-o una sfântă, sobornicească și apostolească biserică. Acum și vrea mentalitatea din lumea de azi, că e contrar la credința care o spun Sfinții Părinți la Sfintele Sinoade. Și cu asta am încheiat. Vorbesc ca un teolog, nu ca un om care se duce și acolo și nu și cu el. Și să fie iertat că România, după anii aceia din 1990, cam nu știu și cu ei. Adică și în stânga, și în dreapta, și în sus, și în jos, și s-au ajuns la a se depărta de Dumnezeu. Deci a apropia de Dumnezeu înseamnă să te apropii de adevăr. Mântuitorul spune să te apropii de... Eu sunt calea, adevărul și viața. Și atunci, unii credeți că mi-a fost mie să mă duc acolo unde Maica Domnului ține în brață adevărul, persoana Mântuitorului. Și atunci, ce mă mai sprijinit să apuc cărarea asta? Păi este simplu. Acolo au trăit bătrâni părinți, bătrâni. Acolo îmbătrâneau, se duceau de tineri și stăteau acolo până îmbătrâneau. Și în experiența aceea duhovnicească aveți și colegii de la ei. Înțelegeți? Sfaturi duhovnicești. Și am întâlnit un părinte jos pălăria. Povestiți-ne asta. Când m-am dus acum în 2007? Când m-am dus în 2007, problema este alta. Eu, între timp, în așteptarea aceea, între 2000 și 2007, am căpătat un diabet dependent de insulină și... De la supărare, spuneam. De la supărare, de la... De la supărare vin toate bolile. Da, mai ales că țărișoara asta noastră m-a supărat într-un fel foarte tare, adică deși, pentru că nu se lepădase de ateism. Și nici acum nu s-o lepădat de ateism. Este o mare greșeală, pentru că
românii trebuia să facă următorul pas. Ce-au făcut nemții și-au făcut lumea cu nemții naziști, cu procesul cele la Nürnberg și-au condamnat nazismul. Așa trebuia și făcut și la noi. Proces de a condamna ateismul bolșevic, pentru că cum poți să trăiești mai departe vorbind despre Dumnezeu și să-l negi cu ceilalți care au fost ca 4 milioane de comuniști. Aveți, din păcate, dreptate și eu cunosc foarte mulți oameni care se declară atei. E groaznic, de aceea sunt pe pământ atâtea dureri. Și atunci am împins valul ăsta mai repede să plec de aici și să mă duc mai repede acolo. Și ce aș putea să spun? Că e foarte ușor de ajuns acolo. M-am dus prima dată cu autocarul, am plecat de la Iași, m-am București, Giurgiu Ruse, m-am dus și am trecut pe la Plevna, până a trecut și Peneș Curcanu. Drumul spre Muntele Athos. Drumul spre Munte Athos. Acum, mie, cum să zic eu, prima dată m-am dus cu autocarul și mi-o cam dăunat. De ce? Pentru că pe traseu, parcă mă duce cu avionul. Te lua de la Iași și te lăsa la Tesalonic, dar pe parcurs n-a deșit de drept. Când mi-am luat mașină mică, am putut să opresc la Cernica, la București, la Sfântul Calinic și am putut să văd și mormântul la cimitirea Părintelui Dumitru Stăniloae, marele teolog care a scris și-a tradus Filocalia în limba noastră. Ei, și acum, de ce au venit în sprijin în traducerea Filocaliei? Pentru că majoritatea părinților care trăiesc în Sfântul Munte merg pe urmele Filocalii și sfaturi duhovnicești de la părinți care sunt scriși în Filocalie. Și am găsit mormântul acolo la Cernica. Acum, mai departe mergând... Permiteți o întrebare. Sfântul Calin de la Cernica a fost și el, a plecat și el la Muntele Athos. Și Maica Domnului să întoarce în România, că și acolo este găina mai Domnului. Cred că despre el este vorba. Doamnă, nu. El s-a născut la București și a făcut o mănăstire în coasta orașului, la Cernica. Cernica e în coasta Bucureștiului, acolo. Nu, întâmplarea este la Mănăstirea Bisericani, de lângă Piatra Neamț, când câțiva călugări, în urmă cu 300 de ani, voiau să se pregătească, să plece în Sfântul Munte, că acolo au zis că e viață mai îmbunătățită și părinți mai scusiți la rugăciune și la priveghere. Și atunci, pregătindu-se, nu a apucat să facă multă cărare, pentru că la câțiva kilometri, într-un copac, s-a rutat Maica Domnului. Așa cum o vedeți aici, Maica Domnului pe ținii brâu, acolo era într-un copac și a întrebat. Erau 3 părinți călugări. Unii plecați părinților. Plecăm în grădina Maicii Domnului, în Sfântul Munte. Și Maica Domnului spune, nu plecați, că și aici este grădina mea. Acum, făcând referire la Mănăstirea Bisericani, trebuie să atrag atenția la un lucru. Mănăstirea Bisericani în secolul XIX avea în jur de 800 de călugări. Vă imaginați-vă că era ca un stup de albini. După ce a venit, pare rău că spun, că așa scrie la istorie, cu date concrete, regele Ferdinand, da, cred că nu i-a plăcut neamțului și au desfințat-o. Iată, cu referitoare la grădina Maicii Domnului. Acum vorbim de Sfântul Munte, cu traseu care, pe parcurs, deci ați plecat cu mașina personală și v-ați dus întâi peste tot, ca după aceea să rămâneți acolo, ostoindu-vă dorul de Dumnezeu. O dat și 3 Dunărea de la Giurgiu la Rusi, dar de localitatea unde este șoviețuit Sfântul Dimitri Basarabou. Păi în centrul Bucureștiului, cu Racla, la Patriarhia Română și vorbim noi acolo să nu trecem așa pe lângă. Nu se poate. Trebuie să te oprești, să închini, să ai evlavie. Așa, v-ați dus și la Sfântul Dimitrie. Că locul e sfințit. Și după aceea m-am dus la cea mai mare mănăstire din Balcani. Se află, după ce treci capitala Bulgariei de Sofia, te duci pe autostrada care iese către Grecia, autostrada are 200 de kilometri, așa până la graniță. Și undeva pe la mijloc este mănăstirea Rila, în dreptul localității Cocherinovo. Și am făcut un pic m-am abătut la autostradă și am dat de comuna Rila și acolo am văzut mănăstirea cea mai mare din Balcani. Doamnă? Descrieți cum? Ce?
ca și construcții, este foarte mare. Eu am văzut multe mănăstiri cu Părintele Mina, am văzut în țara românească peste 100 și ceva de mănăstiri. Am văzut și la greci multe mănăstiri. Dacă așa e așa că mari, n-am văzut. Și atenție un lucru, este mare ca construcție. Odată avea, și gândiți-vă ca vechimii are 1000 de ani, peste 1000 de ani, pe vremea Sfântului Ioan Rilski. Râul care curge pe acolo se cheamă Rila, Rilski. Da, râul care trece, că e acolo un munte înalt și de acolo pleacă râul celălalt și se varsă în jur pe lângă autostradă. Că autostrada a fost făcută pe o vale a acestui râu și s-a unit pe acolo apei. Problema este că când ajungi la mănăstirea aceea, vezi o durere. Adică bolșevicii care au împrumutat, bulgari, care au împrumutat, între ghilimele, au importat ideologia ateii bolșevică de la ruși, din peste 500 de călugări care locuiau acolo, acum astăzi, vezi zeci și viețuitori, dintre care 2 episcopi care am prins cântând și la stran. 2 episcopi cântând la stran. Interesant, frumos. Dar urât că erau prea puțini dintr-un stup de albini, au rămas numai o mână de oameni zăși. Și problema este că la acea mănăstire sunt mai mulți muzeografi, sunt 3 muzee acolo dacă te duci. Însă, nu asta m-am dus. M-am dus să mă închin și să am evlavie la Sfântul Ioan Rilski, care a fost călugăr și a întemeiat acea mănăstire veche de peste 1000 de ani. Și atenție la un lucru. Noi în Moldova, mai ales în partea Bucovinii, avem biserici pictate pe din afară. E vorba de Voronezh, e vorba de Sucevița, de Moldovița. Și problema este că mănăstirea Rila este pictată pe din afară. Ați găsit și acolo aceeași... Așa. Și problema este interesantă, că mi-au completat datele de la teologie. Ce era scris în cărți, acolo era pictată pe fresc. Și pe exterior am văzut Vechi Testament. Cum a fost izgonit Adam și Eva din Rai, cum au avut primii copii de Cain și Abel, cum i-au învățat să roage. Dar atenție la rugăciunea care o făcea Cain și Abel. Și am fotografiat acolo. Am și aici lucrul ăsta. Problema este când au făcut amândoi copii altar pentru asugarul lui Dumnezeu. Altarul lui Abel împlinea și scrie în Sfânta Scriptură, când, la vecernic, când se cântă seara, să se îndrepteze rugăciunea mea ca tămâia înaintea ta. Deci, pe altarul lui Abel, tămâia se ridica și cerul era deschis. Deci rugăciunea lui Abel era ascultată, avea efect. Deci cauza o făcea Abel și efectul o făcea Dumnezeu, că i-a ascultat rugăciunea. Însă la Cain nu era lucrul ăsta. Și cum era? De ce, părinte? Făcea și el altar, punea și el jertfă acolo, punea tămâi, numai că cerul era închis și fumul care era la tămâi pus pe altarul lui era ca un fum de țigară, se împrăștie împrejur. De ce? Pentru că Cain era influențat de puterea demonică. Că acolo în icoană se vede clar, în fotografia lucrul ăsta, Abel era insuflat, dacă avea cerul deschis, de înger. La cer îl vedem acolo pe înger, cum i-a ascultat rugăciunea. La Cain, nu. În spate, alături, vedem că el, la sfatul demonului, demonul este prezentat ca sfătuitor între ghilimele al lui Cain, îi se aprinde invidia lui Cain pentru fratele său Abel, pune mâna pe o bâtă, îi dă în cap și îl omoară. Pentru prima dată, după aceea, vedem, iarăși am făcut fotografii, cu Adam și Eva când au cunoscut exact ce le-a spus Mântuitorul Dumnezeu în Rai, când veți mânca din mărul acela, veți muri. Deci au văzut copilul mort. Era vorba de Abel. Adam și Eva văd mort pe Abel. Ei, după aceea ce vreau să spun, am văzut pe partea cealaltă la mănăstirea Rila, lucru minunat, deci v-am spus până acum au fost scenă din Vechiul Testament, dar am văzut din Noul Testament. Ce să vezi din Noul Testament decât ce e mai important, și anume
Sfintele Sinoade Ecumenice pe cupolă sus, pictate. Pe cupolă sus, când m-am uitat, am văzut pe Mântuitorul înconjurat de cele 7 Sfinte Sinoade și la fiecare sinod ecumenic era prezența Duhului Sfânt, care umbrea pe Sfinții Părinți prezent la Sfintele Sinoade. Și atenție, un lucru. La Sinoade vedem și prezența dragilor teologi care șopteau exact cum șopteau lui Cain, șopteau la urechile eretișilor. Și astăzi la fel se întâmplă. Da. Unii oameni sunt acești urâți, negri, care îi sfătuiesc. Da. Și de asta tot ce e rău pe pământ. Problema este în felul următor. Că o să pățească ca altarul lui Cain, cei care ascultă de eretici, care ascultă de sfatul demon și anume, nu le ascultă Dumnezeu rugăciunea. Eu ca un fund de țigar nu e eficientă. Pe când rugăciunea care o face biserica, Sfânta Biserică, cu, iată vine acum sărbătoarea Rusalilor, duminică, și pogorârea Duhului Sfânt. Dar Sfintele Sinoade au pogorât Duhul Sfânt. Și atunci, ce se întâmplă? Sfinții Părinți au luat din Harul lui Dumnezeu și au scris învățăturile și au dat hotărâri conform cu Harul lui Dumnezeu, nu contra lui Dumnezeu, cum au făcut eretici. Frate Marcel, aici mi-ați arătat atâtea materiale, Doamne, ați venit cu o sacoșă mare și cu un braț, eu am adus sacoșa noastră, un braț mare așa. Vreau să mai fac o referire în afară de a ajunge aici la... Așa, Părinte. În drumul meu m-am oprit și la Tesalonic. Așa. Nu poți să treci cetate milenară. Gândiți-vă, Tesalonicul are ruini de peste 3000 de ani. Păi nu e un oraș care să treci pe lângă el și să spui, băi, că nu e o sat de cealaltă care s-a născut sau un cartier născut acum, nu? Așa. Și acolo, într-un pelerinaj, am întors pe mama mea. Și iată, am aici câteva fotografii de la Tesalonic cu mama mea, cum am pus-o să se... Mama dumneavoastră din Huș, cum o cheamă? Elena. Elena din Huș. Mama Elena. Așa, am dus-o la Tesalonic și aici este biserica Sfântului Dumitru. Ia să vedem. Da. Să vedem pe doamna Elena, mama Părintelui Marcel. I-ați făcut bucuria asta. V-ați dorit mult asta, nu? Da, sigur. Atenție, e datat în 2018. Ia să vedem. Cușanca noastră, mama călugărului, s-a dus să vadă și ea Grecia. La Tesalonic și aici se închină la a doua, lăsat-o așa, ca să vadă numai fiecare în parte, să vadă. Așa. Aici este la Mitropolia din Tesalonic, la moaștele Sfântului Grigorie Palama, care a scris foarte mult, o trăit în Sfântul Munte Atos și a scris despre energiile necreate care vin din sursa necreată, adică din exact, din Creator, din Mântuitor. Frate Marcel, referitor la energiile necreate, ne-ați adus fotografia asta, unde și în România? Da, și în România, la mănăstirea lângă Nicuțălițel, că aici, uitați-vă, un călugăr citea la cripta unde s-au descoperit cele 4 morminte ale Sfinților Martiri, Zotic, Atalos, Filip și Camasis. Așa. Și se găsesc la mănăstirea Niculițel. Problema este așa, că un călugăr când citea acolo, deodată cineva i-a făcut o fotografie. Și în fotografie, când o developat, a observat Harul lui Dumnezeu, lumina necreată, cum coboră atunci când părintele citea, probabil, la o rugăciune sau la psaltire, la racla, la cripta Sfinților Mucenici. Ce am vrut să spun mai departe? Am dus-o pe mama la Tesalonic și la Facultatea de Teologie. Aici, ați fost fericit cu mama la Tesalonic. Dar problema este că i-am făcut un cadou, deci tatăl meu muris în anul 2017, a rămas văduvă și am zis, hai să duc măcar să vadă și ea. Unii se duc și chiuie. A fost cea mai bucurie a vieții dumneavoastră. Da. Dumneavoastră cu mama în Grecia. Așa. Și aici vedem cum am dus-o pe mama mea în oraș. Uitați-o, cu baticul din Huș. Da, da. Frumos legat de la cap. Am dus-o, aici ne aflăm în orașul Oranopolis, care se află la graniță cu Sfântul Munte. Vedeți, dacă vedeți clar fotografia, pe vaporul vasă se intră parte bărbătească, femeile n-au și căutat. Și am lăsat-o pe mama, că era în preajma Paștilor, să mă aștepte câteva zile acolo, așa, că
Era în mijlocul grecilor și grecii sunt frații noștri ortodoxi și toți sunt foarte bine de înviere acolo. Noi ne-am dus mai departe cu vaporul în Sfântul Munte. Și acum în Sfântul Munte... Acum să vedem harta asta minunată, unde aveți toate mănăstirile, povestiți-le. Haideți să ascultăm, dragii mei, istoria, ce se întâmplă la Sfântul Munte. Dacă ne uităm aici, vedem că Sfântul Munte este o peninsulă, are o legătură cu continentul, ca să spun așa mai. Și aici este la graniță orașul Orănăpolis, unde a lăsat-o pe mama mea. Când a luat vaporul a început să oprească la prima oprire și la prima mănăstire, unde este mănăstirea sârbească și merge o distanță cu mașina mănăstirii, care are special pentru pelerini, și te duci la mănăstire, care de 30 de minute de mers cu mașina până la mănăstire, mănăstirea Hilandar. La mănăstirea Hilandar se găsește icoana Maicii Domnului Triherusa, cu 3 mâini. Este acea icoană originală la care Sfântul Ioan Damaschin a fost rănit, a fost prins de eretici și i-a tăiat mâna. Atunci Sfântul Ioan Damaschin se duce în fața acestei Sfinte Icoane cu mâna tăiată și o roagă pe Maica Domnului, spune: Maica Domnului, am apărat adevărul și ce mi-a făcut eretici, mi-a tăiat mâna. Și atunci Maica Domnului din icoană se face vie și îi pune mâna la loc. Să vindecă Sfântul Ioan Damaschin. Atunci, ca să dea mulțumirii Maicii Domnului Sfântul Ioan Damaschin, a făcut o mână din argint și a atașat-o de icoană, ca și cum Maica Domnului are 3 mâini. Ați văzut icoana asta? Am văzut icoana, normal, m-am închinat. Mănăstirea are hramul Vovidenia, adică sărbătorită la Maica Domnului la 21 noiembrie. Când avea 3 ani, Maica Domnului a fost dusă la templu de către părinții săi. Ce am vrut să spun? Că tot aici, la Mănăstirea Hilandar, se poate vedea unii trapeza pe exterior, cele 7 Sfinte Sinoade. Și vezi acolo pictate de sute de ani lăsate acolo de Sfinte Părinți, și vezi Duhul Sfânt, cum e deasupra Împăratului și a Sfinților Părinți, dar vezi și dat așa deoparte și ereticii care atacau biserica cu ereziile lor, insuflați de demoni. Ce am vrut să vă spun aici, mai departe, mergând de la Hilandar, merg la următoarea mănăstire, că e tot acolo aproape la o oră de mers pe jos, mănăstirea Esfigmenu. La mănăstirea Esfigmenu, da, fiind aici la Hilandar, trebuie să mai precizez ceva. Aici s-a călugărit fostul rege al Serbiei, bătrânul Simeon, și în biserică, acolo, în spatele icoanei Triherusa, cu 3 mâini, se află racla bătrânului Simeon, care a fost rege al Serbiei. De ce s-a făcut acolo călugăr? Că el l-a avut ca fecior, ca fiu, pe Sfântul Sava, care se călugărise înaintea lui la Mănăstirea Hilandar și cu trecerea timpului Sfântul Sava, fiul, îl cheamă și tatăl său să vină să facă călugăr acolo în Sfântul Munte și să face călugăr. Un rege devenit monah. După asta am vrut să vă spun de Mănăstirea Esfigmenu, care se află la o oră de mers de Mănăstirea Hilandar. Acolo a trăit și un sfânt român. Dar a trăit și Sfântul Grigore Palama, de care am amintit mai devreme, cu mama, când am dus-o să închine la Mitropolie, Tesalonic. A trăit pentru că Sfântul Grigore Palama căuta energia necreată și avea nevoie prin asceză și rugăciune să întâlnească, ca la schimbarea la față, acea energie. Prin asceză și rugăciune să ajungem la energia necreată. Așa. Și acolo a trăit și un sfânt român, care a ajuns și mitropolit al... Despre cine este vorba? Este vorba despre cine altul decât Sfântul la care Sfinții Marți se află în catedrala din Timișoara. Dumnezeu să-mi dea sănătate, că punctul i s-a pus în țara noastră, dar nu încă oficial, că trebuia să fie un proces contra bolșevismului, a început în 89 la Timișoara. Sfântul Iosif de la Patoș.
Da, avem acatistul în acatistie. Se găsesc acolo. A fost călugăr și la mănăstirea Isigmenu. Dar tot la asta mănăstire au fost și cei care au întemeiat în Ucraina, la Kiev, Lavra Pecerska. E vorba despre Sfântul Antonie și care împreună cu Sfântul Teodosie sunt ctitori la Lavra Pecerska, unde a fost mitropolitul Petru Movilă, deci legat de Huș, că la Huș, fratele său, care era domnitorul Moldovei, Ieremia Movilă, a ridicat mănăstirea ctitorită de Ștefan cel Mare, a ridicat-o la rang de episcopie. Deci, iată cum se învârt lucrurile duhovnicește. Și acolo, la Kiev, Petru Movilă înființează Academia Teologică. Dar și e sfânt, că s-a luptat contra uniației care avea loc atunci ca un tăvăluc, venit în Transilvania, și ținut la Iași în 1642. Dar, continuând cu mănăstirea Esigmenu, aici se află icoana Maicii Domnului. Trebuie să vă spun că fiecare mănăstire din Sfântul Munte are o icoană a Maicii Domnului Făcătoare, cel puțin una. Și ați avut norocul să ajungeți nu norocul, nu-ți folosesc cuvântul noroc. Șansa. Mi-a deschis calea Maica Domnului. Că aici am vrut să spun un lucru. Maica Domnului a primit această peninsulă, această bucată de pământ, în dar de la Fiul și Creatorul nostru, deci din tot globul pământesc a primit această limbă de pământ, această bucată de pământ. De ce? Cu un singur scop, ca să ferească partea bărbătească, dar de a nu fi smintită de partea femeiască. Deci omul să-și realizeze scopul mântuirii, să nu să abată bărbatul de la mântuire. Și acolo de asta intră numai partea bărbătească în Sfântul Munte. Mai departe, da. De la mănăstirea Hilandar și Esigmenu, mergem cu vaporul mai departe și oprim în stație aici, la următoarea mănăstire, mănăstirea Zografu. Păi mănăstirea Zografu este inima Moldovei. De ce? De ce inima noastră bate acolo? Pentru că este Biserica Centrală cu Hramul Sfântului Gheorghe, este ctitoriță de Ștefan cel Mare, de voivodul Ștefan cel Mare. Și încă ceva, voivodul Ștefan cel Mare a avut o descoperire de la Dumnezeu, i s-a arătat Sfântul Mare Mucenic Gheorghe. Și ăsta așa, în momentul când vei termina cu războaiele, cu luptele, cu tătari, turci, polonieri și mai erau pe acolo, că vineau din Ardeal, în momentul acela se duce icoana mea la casa mea. Și întrebați voievodul Ștefan cel Mare, dar sunt atâtea biserici cu hramul Sfântul Gheorghe, unii și casele lui Sfântul Gheorghe, da? Dar și unii s-o duc. Deci, două în Sfântul Munte, acolo e casa mea, la Zograf. Că este o întâmplare minunată cu mănăstirea Zograf. Deci, când ea a fost ctitorită, părinții nu știau cări sfânt s-o dedice. Și la un moment dat spune așa, măi, unul spunea Sfântului Nicolae, unul cu Sfântul Ioan, un botezătorul, altul cu Sfântul Dumitru, și la un moment dat ce se întâmplă? Spune, părinților, să nu ne certăm între noi, iată ce facem. Pregătim un lemn de icoană, ne punem puternic pe rugăciune și ce sfânt apare pictat pe ea, acele sfânt o dăruim ca ocrotitor. Ce minunat! Minunat, într-adevăr. S-au pus pe rugăciune și după câteva zile de privegheri și rugăciuni a apărut pictată, nu de mână de om, Sfântul Mare Mucenic Gheorghe. Și-a dedicat mănăstirea Sfântului Mare Mucenic Gheorghe. Atenție la un lucru. Icoana este a doua nepictată de mână omenească, și anume, prima este a Maicii Domnului, Prodoromița, care a fost pictată în la Iași în 1863. Da. Vorbesc ca importanță, Maica Domnului este înaintea Sfântului Gheorghe. Dar ca vechimii, gândiți-vă că mănăstirile de care vă spun au vechimii de peste 1000 de ani.
Sfântul Atanasie, când a ctitorit prima mănăstire așa, păi a fost în 960 ceva, deci gândiți-vă, peste 1000 de ani. Problema este așa, alături de această icoană, care v-am spus acum că s-a pictat în chip minunat a Sfântului Mare Mucenic Gheorghe, mai sunt încă două icoane făcătoare de minune ale Sfântului Mare Mucenic Gheorghe. Și anume, este icoana care a venit pe vremea prigoanilor. Arabii prigoneau icoanele Sfinților. Și o icoană a Sfântului Gheorghe ajunge în Sfântul Munte, în chip minunat, în capitala Sfântului Munte. Și acum fiecare stareț voia să o iei la fiecare la mănăstirea lui. Și atunci iar s-au pus pe rugăciuni, dar au făcut următorul lucru. Au pus-o pe un măgar. Și au zis, ne punem fraților pe rugăciuni și măgarul la și mănăstiri și teritoriu să duc și cu icoana în spate, acolo va fi proprietarul mănăstirea respectivă la icoana Sfântului Gheorghe. Și atenție la un lucru. Măgarul se oprește la mănăstirea Zografu, unde în fața mănăstirii este un mic munte. Ei, când a ajuns pe muntele ceala mic, o și murit. Măgarul deodată. A murit cu icoana în spate. Și atunci au văzut părinții clar că acela este semnul, că acolo trebuie să fie mănăstirea. Și a treia icoană făcătoare minune a Sfântului Mare Mucenic Gheorghe era aceea care purta în fața armatei Ștefan cel Mare. Și problema este că... Oare de unde avea icoana aceea? Se știe. Problema este că, iată, pot să vorbesc că știu de unde era icoana de la Mănăstirea Neamț, făcătoare de minunea Maicii Domnului, care au primit un dar. Știți că Ștefan cel Mare a fost căsătorit cu Maria Limango, care era fiică de împărat bizantin și a primit ca zestri această icoană de la Mănăstirea Neamț. Deci, acum, lucrul ăsta se știe. Pe care o putem atinge. Da, mergând acolo în pelerinaj, având evlavia cuvenită, ne putem închina și conștientiza acest lucru. Dar la lucrul ăsta cu icoana pe care o purta în fruntea armatei, trebuie să mai adaug încă un lucru. În fruntea armatei, Sfântul Ștefan avea și un drapel de luptă, pe care era icoana Sfântului Mare Mucenic Gheorghe. Și acum fiecare care a făcut armata știe lucrul ăsta, că fiecare unitate militară are un steag, un drapel de luptă. Și pus să fie păzit zi și noapte. Dacă dispare din unitate acel steag, unitatea se desfințează. Este lege. Adică au fost neputincioși să-și apere steagul. Ei, steagul acesta, pe care îl purta Ștefan cel Mare în bătălie, se află la Mănăstirea Zografu și l-am văzut și eu, atunci când am avut prilejul. Și icoana Sfântului Ștefan cel Mare ați văzut-o acolo? Și icoana Sfântului Ștefan cel Mare. Când intri la Biserica Ctitorită din Ștefan, pe partea dreaptă, înainte de a intra în biserică, biserica e pictată la pridvor pe exterior. Nu toată biserica, numai la pridvor. Și acolo sunt trecuți 3 ctitori români. E vorba despre Ștefan cel Mare, e vorba despre domnitorul Vasile Lupu. Și acum noi ce trebuie să spunem? Când ne simțim ca acasă acolo. Și hai să vă spun, de ce ne simțim noi ca acasă? Doamnă, trebuie să fac referire neapărat la lucrul ăsta. Sfântul Munte era ajutat de contribuțiile împăraților bizantini cât s-au putut. Dar asta a durat până în anul 1453. La anul 1453 se întâmplă un mare dezamăgire din partea noastră, a creștinilor ortodoxi, în primul rând. Și anume, a fost cucerit Constantinopol de către musulmani, de către turci. Și a fost măcel, după aceea 3 zile era în legea turcească, când se cucereau capitalul, 3 zile aveau jaf pentru și măcel în societatea aceea, în cetatea respectivă. Ce am vrut să vă spun? Cauza la acea cădere a fost sinodul de unire de la Ferrara și Florența, ținut în anul 1438-39. La acel sinod a participat împăratul bizantin, care căuta ajutor armat să poată ține în față la turci, la musulmani. Și el, ca să obțină ajutor armat,
au acceptat și bani, au acceptat și... O dat peste cap, uitați-vă că ținudul respectiv la Ferrara Florența au ținut 2 ani. 1438 la Ferrara și s-au mutat la Florența în 1439. Dar părinții nu plecau la Grecia, că acum au oamenii posibilități să plece cu avionul. Dar atunci nu. Și au rămas 2 ani. Ce s-a întâmplat? Singurul care a ținut piept și a apărat ortodoxia a fost Sfântul Mitropolit Marcu al Efesului și cu încă 2. Așadar, împăratul a dat la o parte pe aceste persoane sfinte și au pus în comisii cei care erau pentru papa. Dar atenție! O dat Dumnezeu un avertisment. O să vedeți, asta e cauza, dar o să vedeți efectul mai târziu. Și efectul care a fost? Dacă v-ați unit, iată, până acum au fost unirea cu Hristos, alianța cu Hristos. Biserica Ortodoxă era unită cu Creatorul Hristos. În momentul acela când au trădat ortodoxia, ei ce au făcut? Au stricat alianța cu Hristos și s-au unit cu puterea lumească, cu împărații și regii apusări. Numai că această alianță am văzut în 1453. Ce s-a întâmplat? O zis, eu mă dau deoparte, a zis Mântuitor. Vă las pe voi acum să vedeți ce alianță ați făcut. Și au fost cuceriți de musulmani, cu tot ajutorul promis de către apusări. Problema este așa, la 1453, turcii cereau în fiecare an tribut. Împăratul bizantin nu mai exista, era sultanul acum. Așa. Și nu mai puteau grecii să facă față, în fiecare an să plătească tribut. Și atunci au apelat la țarul rușilor, a Rusiei, și la principatele românii, Moldova și țara românească, domnitorii din țara românească. Și atenție un lucru, efectul de a cădea sub în sclavie turcească o dura de la 1453 până când s-a reînființat statul grec în secolul 20, în 1925, așa. Ia gândiți-vă cât sclavie au fost din cauza că o trădat ortodoxia la 1438-1439. Privindu-vă... Ce vreau să spun cu Muntele Atos și continui cu lucrul ăsta, voievozii noștri din Moldova... Așa, întoarceți-vă la voievozii noștri. Și țara românească au avut contribuții mari. Și acum, iată, cade Constantinopol 1453, iar domnia lui Ștefan cel Mare era în Moldova. Și domniește până în 1504, care sprijină mănăstirile din Sfântul Munte. Și mă uit, măi fraților, moldovenii atunci erau mai săraci ca acum, cu atâta tehnică și bogății. În ziua de azi nu se mai dă sprijin în Sfântul Munte. Când v-ați dus acolo la mănăstirea aceasta, v-ați gândit, uite, și Ștefan cel Mare a urcat aici, a adus icoana, sunt convinsă. Dar am auzit un lucru minunat pe care în cărți de istorie nu scrie. Când Ștefan, de ce era vorba? Ștefan cel Mare, când a fost copil, a fost lăsat 2-3 ani acolo în Sfântul Munte, să aibă contact cu părinții. Deci când era copil, când era copil. Eu nu știam lucrul ăsta, dar l-am aflat de la părinți. Și problema este că asta explică și mai târziu legătura strânsă cu Sfântul Daniel Sihastru. Și evlavia lui la Sfântul Daniel Sihastru. Și cum își povedea bostaje și împărtășea, el a fost format acolo. A fost format. Noi nu știm poporul român asta. Păi nu știm, că cine are interesul să ne spună nouă lucrurile astea? Ateii care au pe mână toate posturile televiziunii și... Mă bucur că am aflat și eu asta, că Ștefan cel Mare de copil a fost la Muntele Atos. Și tot acolo v-am spus că fiecare mănăstire are icoana Maicii Domnului Făcătoarei Numiți, au o icoană acolo numită Maica Domnului Acatist. Ce înseamnă? Maica Domnului te spune că a să te rogi Dumnezeu trebuie să stai în picioare. Adică să nu stai, să te apuci somnul pe o parte, pe alta, nu știu ce, să stai, că e cuvânt grecesc. Grecul spune când te duci la el în casă, catiste, ia loc pe scaun. Dar icoana se cheamă acatist, adică să nu stai pe scaun, să stai în picioare. De asta credincioși ortodoxi stau la slujbă în picioare. Acum, moda de la cei catolici, vedeți că se fac bănci și stau pe bănci. Dar acolo poți să dormi. Și
și nu mai rogi cum trebuie. Ce vreau să spun, după mănăstirea Zograful, când ești la malul mării, este turul care este un tur făcut de Ștefan cel Mare. E înalt de o 30 Chiar Ștefan cel Mare l-a făcut. Da, au trimis meșteri acolo, plătiți de moldovenii noștri, boieri ce erau, și au făcut acolo un turnăr care dăinește și astăzi și oprește în fiecare zi vaporul și noi îl vedem când trecem de acolo. Mai departe, în următoarea mănăstirii, de aici este mănăstirea mai retrasă, Costamonitu. La mănăstirea Costamonitu are ocrotitor pe Sfântul Arhidiacon Ștefan, are și acolo icoană făcătoare din Uniunea Maicii Domnului. Este la o oră de mers de la pe jos, de la malul mării până așa în munte. După mănăstirea Costamonitu urmează, dar aici trebuie să fac o referire că am trecut de Zograful al mănăstirii Ștefan cel Mare prea repede și trebuie neapărat să spun. La 1274, când a fost alt sinod de unire cu catolicii, au venit în Sfântul Munte papistași, deci lingușitori ai papei. Dar bine că au venit! Nu bine că au venit. Știți ce au făcut? La unul dintre Sfinți Părinți, care trăia într-o perție, se arată Maica Domnului și spune așa: du-te repede și spune-ne că vin dușmanii mei și ai fiului meu să-ți aduni în clopotniță. Și care sunt mai slab de inimă să fugă, iar cei care sunt mai bărbători să stea acolo în clopotniță. Și știți ce au făcut, Doamnă? I-au prins acolo în clopotniță și le-au dat foc. I-au martirizat. Pe catolici? Nu. Pe? Catolicii i-au martirizat pe ortodoxi. Părinții care slujau în biserică acolo și au fost îmbărbătați de Maica Domnului să rămână și erau nu numai călugări, erau și câțiva credincioși care vineau să închine acolo. Și acolo este locul sfânt, împrejmuit, al celor 26 de sfinți mucenici, martiri ai ortodoxiei, de papistași, dânsul de foc. Dar în istoriei au fost aceste lupte între oameni, da? Nu. Aceștia au devenit sfinți mucenici, iar ceilalți și-au pierdut sufletele, că au fost prigonitori de creștini ortodoxi. Și nu s-a întâmplat lucrul acela numai la Zograf, s-au petrecut și la Mănăstirea Iviru, s-au petrecut chiar și în centru, la Protaton, unii s-au tăiat capul, s-au martirizat chiar în protosul Sfântului Munte. Protosul, știți, înseamnă întâiul preot, care e pus acolo în loc de episcop să administreze Sfântul Munte, în lipsa episcopului. Și a fost martirizat. Este chiar în intrare la biserică, acolo și la partea dreaptă de ușa, unde este icoana Acțiunii Stim, la Protaton, este locul unde i s-a tăiat capul la Părintele Sfânt. Și acum și la Mănăstirea Iviru s-au petrecut lucrurile, tot așa cu martirizării, au fost prinși, la alții li s-au tăiat capetele, alții gâtuiți și aruncați în mare, deci s-au omorât cu săbii. Martirii au fost nenumărați, dar Sfinți mucenici, nu martiri, Sfinți mucenici, că martirul poate să fie martir, dar vorbim de sfințenii, și Sfântul martir mucenic, Sfântul mucenic e deasupra martirului. O să-mi permit să... Dar vreau să vă spun mai departe despre, că am făcut o paranteză, paranteza asta, Mănăstirea Doveriu. Iertați-mă și uitați, o singură paranteză mică. Maica Domnului știa ce se va întâmpla, pentru că Dumnezeu și Sfinții și Maica Domnului știu tot. Dar, de asta a spus, ea a prevestit, ascundeți-vă. Dar eu azi îndrăznesc să spun că Maica Domnului s-a arătat la catolici, la cei copii. Nenumărate semne sunt. De aceea vreau să spun că de-a lungul timpului și Dumnezeu comunică și transmite cum a transmis apostol. Eu cred în... Nu, ce credeți dumneavoastră, nu vreau să apară în discuție la emisiunea asta. Eu cred într-o una sfântă, săvârșicească și apostolească biserică. Dacă mi-ați făcut paranteza asta, eu vă fac paranteză, că m-ați forțat, cu perioada când domnea în țara românească Mircea cel Bătrân.
Mircea cel Bătrân a avut, la fel cum a avut Ștefan cel Mare, sfătuitor pe Sfântul Daniel Silvastru, Mircea cel Bătrân a avut, la fel de important, Sfântul Nicodim de la Tismana. Și Sfântul Nicodim de la Tismana a întâmpinat următorul lucru în țara românească. Și anume, regele Ungariei, Sigismund, avea o fiică bolnavă. Și-a dus-o pe la locurile astea de care ați pomenit dumneavoastră în lumea catolică să fie vindecată. Nu a reușit. Și a aflat că și pe atunci erau oștenii, ca și acum țineau loc de ambasadori în ziua de azi, dar erau ca trimiși la curtea vecinilor să vorbească cu domnitorii vecini și să vadă ce relații poate să mai îmbunătățească sau să răutățească. Și unul dintre acei oșteni, acei demnitari care erau la palatul regelui Sigismund, îi spune: aici avem vecin cu noi, în țara românească, un preot, dar e ortodox. Se duc la acel preot oameni cu rugăciuni și aud vești că se fac sănătoși. De orice suferință suferă oamenii. Dar trebuie să vă fac o paranteză. Am amintit de mănăstirea Hilandar. Sfântul Nicodim de la Tismana, prima dată a trăit în Sfântul Munte timp de 17 ani, după aceea a venit în țara românească. Și problema este în felul următor. Ce au făcut regele Sigismund? Că normal, regele își iubea fiica, vrea să o vadă sănătoasă, nu poate să spună și a spune că fiica lui tot bolnavă era. Și atunci au zis: facem și așa. Mergem la voievodul țării românești, l-au trimis cu rugămintea, cu solii, să facă o întâlnire la nivel de stat, cum se fac astăzi, cu locul de întâlnire la Mănăstirea Tismana. Și a spus și pricile, cauza, că are o fiică bolnavă și preotul de acolo are putere la Dumnezeu să o vindeci. Dar nu știi ce s-a petrecut. Regele Sigismund, deci după ce a văzut că Mircea cel Bătrân nu a acceptat această vizită, regele Sigismund, la data când ei au fixat-o, și-au luat oamenii, nobilimea după el, și hai călare de la Budapesta spre Timișoara și spre Tismana, că Tismana se află în județul Mehedin, treci de Drobeta Turnul Severin și să ajungi la Tismana. Problema este când a ajuns suita regelui Sigismund în dreptul Timișoarei, s-a vindecat fiica lui. Și atunci, imediat, și din suită lingușitorii erau și catolici. Au spus: păi, datorită rugăciunilor noastre s-au vindecat, hai să ne întoarcem înapoi la... Nu, regele era înțelept, zice: am făcut pe Mircea cel Bătrân să facă pregătire și ne așteaptă pe noi. Noi nu putem să fim cu obrazul cealaltă, să nu ne ducem la pregătirile care le-a făcut domnitorul vecin. Hai să mergem acolo. Dar atunci, iarăși îi dau sfat regelui catolic și zice: dar îi spunem, facem în așa fel încât fata să facă pe bolnava în continuare și să vedem dacă este minune de la Dumnezeu, să ne spună părintele cealaltă dacă s-a vindecat prin rugăciunile lui. Doamnă, când a ajuns regele Sigismund, după atâtea zile de călătorie, când nu era atunci nici avion, nici ceva mai rapid, cu cal, cu cai, când a ajuns în ograda mănăstirii, strigă părintele Nicodim, Sfântul Nicodim: rege al Ungariei, dă slavă lui Dumnezeu că s-a vindecat fiica ta pe cale. Au rămas ăștia cu gura, așa, cum se zice, căscată. Numai că ceilalți din anturajul regelui, catolicii, au vrut să vadă dacă e omul Dumnezeu și l-au pus la încercare. Au vrut să vadă dacă într-adevăr poporul se încredințează de minunea că prin Sfântul Nicodim lucrează Dumnezeu. Doamnă, ce a spus în smerenie, în Duhul smerenii, Sfântul Nicodim? O să așa: Doamne, rugăciunea lui este lucrul ăsta, să vede smerenie. Nu pentru mine să faci minunea asta, ca să crească mie inima mare,
nu știu și în mândrii, nu, ci pentru poporul ăsta care s-a adunat, să ne mărești credința lor, fă minunea asta care au cerut-o ei, n-am cerut-o eu. Să treacă prin foc, Doamnă, și să stea acolo. Și spune așa, că au pregătit un foc de tabără, cu un jar puternic, și când a trecut, e o întâmplare minunată, când a ajuns Sfântul Nicodim în țara românească cu diaconul lui și trebuie povestită și aceea, în fine. Și o să așa la diaconul lui. Eu vin din spatele tău cu Sfânta Evanghelie, tu înainte mergi cu căderea și nu te temi. Dumnezeu este cu noi. Și când o trecut prin jarul acela puternic, nu s-a agățat de fir de capul lui nici o flacără, nimic, nici de hainele lui care erau preoțăși cu firii și așa mai departe. Și a stat acolo, eu am găsit acum scris că se spune ca să vadă 3 ore, dar nu cred că 3 ore, așa au scris cineva. Însă o trecut prin focul acela și le-a arătat la final, a luat un crește și spune, dați-mi un crește la mine. Și ia un crește cea care umble prin sobă să iei jar, și cu jarul acela din foc, Părintele Nicodim, ia și pune pe hainele lui preoțești. Și imediat a făcut sfârr, le-a arătat că focul acela este adevărat și nu că așa. Și s-au credințat atunci de harul Sfântului Nicodim, acei regele Sigismund al Ungariei cu suita lui. Nu vreau să pierdem... Și cu Mircea cel Bătrân. Trebuia să facă paralela asta, să nu... Da, și nu vreau să pierdem șansa. Da. Să spuneți despre Sfântul Nicodim de la Tismana când a venit cu ucenicul. Spuneți tot. Da, trebuie să spun, pentru că Sfântul Nicodim de la Tismana, îl durea sufletul, el era sârb născut în Serbia. Așa. Dar s-a dus în Sfântul Munte și la mănăstirea Hilandar, care am pomenit-o mai devreme, este chilia lui, se poate vedea acolo și prin versant, cu bisericuța la care se închina. Și au primit în vedenie de la Maica Domnului să se ducă unde este mare nevoie de el. Și credeți că eu făcut Maica Domnului? Eu am arătat așa o imagine. El a cerut Maicii Domnului și Maica Domnului i-a răspuns? Nu, este nevoie de el acolo, să se ducă, să ajute. Tăbărâsă musulmanii, turcii și în Serbia și în România, să ducă să ajute la organizarea bisericii. Doamne, și arată numai ca într-o fotografie, uite, acolo trebuie să te duci. Și credeți că era? Era un loc cu cascade, unii curgeau ape, cascade, un loc muntos. Dar el zice, du-te și la Vlad acolo, și acolo trebuie să duci. Și el ajungând în Serbia, trece Dunărea și face prima mănăstire la Toplița. Am fost cu mănăstire, cu Părintele Mina la Toplița acolo. Și după ce a terminat de făcut mănăstire pe malul Dunării, acolo, eu am pomenit Toplița, dar vă spun, când a făcut prima mănăstire pe malul Dunării, i-a apărut îngerul și a spus că nu aici trebuia să faci. Și s-a apucat în alt loc să facă mănăstiri. Termină și acolo mănăstiri după o perioadă de 1 an și acolo apare îngerul, nici aici nu trebuia să faci. Dar atenție ce-i frumos aici. Într-o zi, mergând el, băi, aici nu trebuia, acolo nu trebuia, a făcut 2, nu știu, dar trebuie să fie locul ceala unde l-am văzut. Și într-o zi era așa supărat și nu știe unde-i locul. Și întâlnește un copil care plânge. Și copilul ceala zice, îl întreabă, dar ce plângi, măi, copile? Întreabă părintele pe copil. Zice, păi m-a pus tata să pasc turma și am adormit. Și când m-am trezit, turma nu mai era lângă mine. Nu mai știu unde este. Și o caut. Zice, hai să căutăm amândoi. Dar zice, unde ai pierdut-o? Auziți, cuvântul era așa, mai, nu ca academiciana, nu ca în zilele noastre, era mai ca la sat. Zice, copilul zice, am pierdut-o la un loc numit Pișătoarele. Așa a spus, copilul că zice că loc și ăla chiar că sămâna, și o să vedeți întâmplarea. Când s-a dus cu copilul de mână, îi zice, aici e locul Pișătoarele. Dar și era. Era chiar locul unde l-a privit Maica Domnului. Era munte și cascade. Iată și numea copilul și a trimis așa. sol. Și atunci ce face Sfântul Nicodim? Zice, pe copilul ăsta vreau să-l iau ucenicul meu.
și l-a făcut mai târziu când a crescut diacon. El este diaconul din acea istorie care a făcut regele Sigismund cu anturajul său strac din foc împreună cu Sfântul Nicodem. Mi-a plăcut tare mult ce ne-ați spus despre Sfântul Nicodem de la Tismana. Așa, mergând mai departe, cu vaporul mergem la Mănăstirea Dochiariu. La Mănăstirea Dochiariu, atenție, are ca ocrotitori pe Sfinții Arhanghel Mihail și Gavril. Și problema este așa, că acolo se pot vedea mai multe lucruri sfinte, foarte importante, și anume, icoana Maicii Domnului grabnic ascultătoarea, da? Adică Maica Domnului, când tu vrei să te rogi și ai o problemă urgentă, îți indică să te rogi la icoana respectivă că e grabnic ascultătoare. Dar și tu trebuie să fii grabnic ascultător, nu să fii leneș la rugăciuni și nu știu cum. Atunci, problema referitor la Mănăstirea Dochiariu este și locul unde s-a arătat Sfântul Arhanghel Mihail, ieșind dintr-un perete, și ce-au făcut? Când tăbărât să pirații și răfuiască mănăstirea. Și călare pe un cal, eu fugărit, nu mai nimereau nici barcă, nici... Ce Arhanghelul, cu adevărat, da, Sfântul Arhanghel Mihail, da, s-a arătat și eu fugărit, din alții erau buni notători, nu știu, că acolo e mare și nu te joci. Problema, iarăși, referitor la Sfințenii, vedem că biserica este chitorită din voievod român, și anume Alexandru Lăpușnean. Deci la ce mănăstire? La Mănăstirea Dochiariu. Alexandru Lăpușnean. Alexandru Lăpușnean. Biserica centrală e făcută de domnitorul care comuniștii l-au blamat cu capul lui Moțoc tot vrem și nu știu ce, dar el este ctitor. Dumnezeu cântărește din balanță faptele, nu bolșevicii. Și mai departe, referitor la Mănăstirea Dochiariu, cândva aveau și chirii românești, dar acum s-au restrâns numărul de personal. Mergând mai departe, următoarea stație este Mănăstirea Rusicon sau Mănăstirea Sfântul Pantelimon. Ați fost peste tot aici. Am fost și ce vreau să spun la Sfântul Pantelimon. Doamne, este titorită de alt domnitor român, Biserica Centrală, Scarlat Calimachi. Da? Care familia asta Calimachi era undeva renuită în jurul Cernăuțului și în nordul Bucovinei. Aici la Rusicon, la Sfântul Pantelimon, acum 100 de ani stăteau și desfășurau activitatea în jur de 3.000 de călugări. Auziți bine? 3.000 de călugări. Azi dacă sunt 100 și ceva, dar nu ruși, ucraineni, că cred că e politizată situația. Dar nu asta am vrut să spun. Ce se întâmplă? Acolo poți vedea foarte multe sfinte moaște. Este capul Sfântului Apostol și Evanghelist Luca, Doamne. Cel care a pictat prima icoană a Maicii Domnului, era și doctor, dar și pictor de icoane. Și la una dintre mănăstiri, la Mănăstirea Dionisiu, este încă o icoană pictată de Sfântul Apostol Luca, și foarte veche, acum nu se mai cunoaște fața nici a pruncului, nici a Maicii Domnului, dar este veche de 2000 de ani, de când era Sfântul Apostol Luca. Ce am vrut să spun? Este capul Sfântului Siloan Atonitu. Da? Deci multe sfinte moarte acolo. Ce ar putea eu îndruma să vadă oamenii? Aș putea să vă spun următorul lucru. Este o trapeză, cea mai mare trapeză. Ce înseamnă trapeză? Sală de mesă. Cea mai mare sală de mesă din Sfântul Munte. În sala aceea mânca odată peste 1000 de oameni. Vă gândiți și mare. Cât de mare. Da. Ei, în acea sală mare s-au pictat. Să vă ajut, da? Da. Vămile Văzduhului, această sfântă icoană. La Muntele Atos unde se află această? La Mănăstirea Sfântul Pantelimon, așa, în trapeză, în sala de mesă, mare cât sala de la cinema, când te uiți de așa, e foarte mare pictura de acolo. Și vezi ce se poate vedea. Se poate vedea viața Sfintei ucenicii a Sfântului Vasile cel Nou. Este vorba de Sfânta Teodora. Acolo vedem în colț trupul și sufletul.
care este luat de îngeri și în fiecare pătrățică vedem vămile la care apar dracii vameși. Și atenție, ce-ai făcut în viață este totul înregistrat de draci. Măi frate, scapă prin Sfânta Spovedanie de răutățile care le-ai făcut, că de ei la vămi când ai murit nu scapi. Așa și spune Mântuitorul, când se aflau acolo în fața iudeilor necredincioși, că voi sunteți din tatăl minciunii, tatăl vostru al minciunii, de la început au fost ucigași de oameni. Deci, la fel, este ucigașul nostru, demonul, și așa că nu vă gândiți că o să scăpați, că el n-are milă, e lipsit de milă. Și dacă ai scăpat de o vamă a fumatului, să zic, dai de vama minciunii, dai de vama avorturilor, dai de vama așa, nu scăpi. Și atunci ce trebuie să faci? Apropie de Domnul prin taina spovedaniei, că atunci prin taina spovedaniei Domnul șterge la dragi ce au scris. Ce au scris la dragi. Da, cartea cu păcate din mâna dragilor. Iată acum atenție. Ce lucrări a făcut cel rău pe pământ, ca oamenii să piardă timpul cu altele decât să știe adevărul. Ce ne așteaptă dincolo de viață, dragii mei? Aici am o pătrățică din acele pătrățări ca să poată vedea mai clar. Vedem pe Sfânta Teodora cu îngerul păzitor, care îngerul păzitor nu are hârtie în mână, dar în schimb dracii, străini, și uitați-vă ce au în spatele lor, au înregistrări, suluri de înregistrări din viața Sfintei. Tot ce facem rău. Da, totul se înregistrează. Și acum vă spun un lucru, ca să fac o paranteză. Noi, fraților, nu trebuie să ne amăjim. Noi, ca oameni, suntem sub nivelul îngerilor ca putere, capacitate vorbim. Da. Deci e vorba de pilda talanților. Unul a primit 4, unul a primit 5, altul 3, dar noi oamenii am primit sub îngeri talanți. Că de asta fac referire la Sfântul Ioan Botezătorul. Sfântul Ioan Botezătorul este mărturia Creatorului, nu a mea, așa, altui om. Mântuitorul a spus de Sfântul Ioan Botezătorul că este cel mai mare bărbat născut din femei. Deci nu cine s-o răspund noi la urechi prin școli cu împărați, nu știu și ucigași, că au fost și ucigași dintre împărați. Uitați-vă la Irod, că el au ușit copiii din fașă și să vorbim noi de alții și alții, de Hitler, de Stalin, alți ucigași. Cel mai mare bărbat născut de femeie este Sfântul Ioan Botezătorul. De ce? Pentru că el este trecut în ierarhia îngerilor și este cel mai mic între îngeri. Ce frumos! Vedeți cum e treaba? Și acolo este evoluția noastră, să mergem către cer, nu către altă parte. Problema este ca să mergem către cer, în această icoană se vede clar că trebuie scăpat prin taina Sfintei Spovedanii de acele înscrisuri, da? Și Sfânta Teodora aici ajunge în fața dreptului judecător, curată, scăpând de vămi, și Împăratul Ceresc, încadrată între Sfinții Arhangheli, între cei cu puteri și capacități mari, mult mai mari ca îngerii și ca noi. Și iată, îi se deschide pe centru poarta, ușa raiului și în stânga acolo sus, în partea dreaptă la mine, dar în stânga dumneavoastră, se vede raiul ceresc, acolo cu cele 12 porți și cu multe biserici, că trebuie slăvit Dumnezeu. Și Dumnezeu slăvește prin cântarea îngerească și omenească. Cum pot dormi oamenii, noi oamenii, și ne uităm zeci de ore la televizor, dar nu știm adevărul? Cum putem dormi când știm, dacă ferească Dumnezeu, murim mâine? Ce ne așteaptă? Să măsluiești cuvântul adevărul. V-am zis, comuniști odată, vai de mine, noi spunem adevărul prin gazeta noastră de la București. Dar nu, Mântuitorul ne spune, eu sunt calea, adevărul și viața. Și mai vine și următoarea frază. Să cunoașteți adevărul, adică să cunoaștem Domnul Hristos, că El are puterea să ne facă liberi, nu libertinarul care întâlnim noi acum. Și să luăm o hârtie, să ne amintim de copii ce am făcut. Că am furat mere, că am furat o sugativă în clasa 1 ca mine, că m-am certat, că m-am bătut, că am urât, că tot ce am făcut. Toți am făcut. Ascultați-mă un pic. Și se șterge tot ce am făcut. Se șterge tot. Numai că îți trebuie căință. Dacă nu ne așteaptă urâții la toate vărurile. Da, așa este. Așa este. Nu străbător, dragi. Mai departe,
Să continuăm de la Mănăstirea Sfântul Pantelimon, unde v-am istorisit că se poate vedea această mare pictură cât sala la cinema, cu Vămile Văzduhului, și cu dorul de a ne îmbogăți, mergem la următoarea mănăstire, se cheamă Mănăstirea Xiropotamu. Mănăstirea Xiropotamu a fost titorită de un fiu de împărat bizantin, Sfântul Pavel, care în Sfântul Munte are două ctitorii, Mănăstirea Xiropotamu și Mănăstirea Sfântul Pavel. La acea mănăstire a doua vine numele mănăstirii de la el ca persoană, Sfântul, nu apostol Pavel, ci Sfântul fiul de împărat Pavel. Deci el era copil minor și trebuia să aștepte până împlinește vârsta ca să fie împărat. Și împărăția Bizanțului era ținută de un unchi. Și el atunci nu a ales împărăția lumească, ci a venit în Sfântul Munte și a trăit călugărește ca să-și mântuiască sufletul. Pentru că în Sfântul Munte este loc pentru a te ajuta să-ți mântuiești sufletul. Pentru dumneavoastră ce reprezintă Muntele Atos? Păi și poate să reprezinte ceva diferit ce am spus până acum. Pentru mine este visul pe care nu-l pot opri niciodată. Auziți? Dumneavoastră sunteți bogat că ați ajuns acolo și ați stat atâția ani. Auziți, asta este Duhul de mândrie. Eu, Doamne, m-am dus acolo pentru că sunt păcătos. Și m-am dus acolo să mă căiesc, că mănăstirea, schitul românesc, înaintea mergătorului, al Sfântului Învățătorului, ne spune, pocăiți-vă! Păi să mă căiesc pentru ce am făcut până la atâția ani. Și eu de asta am zis, să mă căiesc. Mereu greșim, supărăm pe alții. Da. Și acum, atenție, merg mai departe. Da. La Mănăstirea Xiropotamu se găsește cel mai mare fragment de lemn Sfintei Cruci, care se află pe coperta unei Sfinte Evanghelii. Deci imaginați-vă, cum mă duci la biserică, vedeți cât e de mare Sfânta Evanghelie când iese Părintele cu ea în fața poporului și după aceea intră cu vohodul, așa, și intră în Sfântul Altar. Ei, în acea Sfântă Evanghelie este un fragment foarte mare din lemnul Sfintei Cruci. Această mănăstire este dedicată celor 40 de sfinți mucenici care au pătimit în Sebastia, la 9 martie. Dar vă spun o minune care se întâmpla până la un timp și după aceea nu mai lucrat. Unde? Aici, în mănăstirea? Aici, la Mănăstirea Xiropotamu, în dreptul Sfântului Altar, creșteau în fiecare an, de ziua de 9 martie, a Sfinților 40 de mucenici, creșteau 40 de ciuperci. Numai ziua aceea. După aceea, creștinii le luau ca binecuvântare acasă, câte o bucățică de ciuperci plecau acasă, că era la ziua aia apăreau așa. Numai la ziua Sfință. Numai că s-a petrecut un lucru legat de 1274, ce am văzut la Zografu. Au tămărât niște preoți catolici și au forțat pe preoții ortodoxi să facă împreună liturghia. Au făcut împreună liturghia într-un paraclis. Au căzut tavanul pe ei. Și locul acela este afurisit. Adică nu e blesemat. Ați văzut acolo? Da. V-au spus călugării de acolo? Da. Acum să fac o paralelă și la Mănăstirea Marea Lavră e ceva asemănător, dar mai groaznic. La Mănăstirea Marea Lavră, prima în ierarhia Mănăstirii de Sfântul Munte, tot așa s-au dus preoții catolici și au forțat pe câțiva preoți de acolo să slujească împreună liturghia. Cei care au slujit împreună liturghia cu catolicii n-au mai putrezit când au murit. Au devenit hidoși la față ca dragi, atât dintr-un necaz, că oamenii curioși din firi, hai să văd și eu pe ceea care slujau, de-a lungul gândiți-vă, din 1274 până acum, câteva sute de ani buni, așa nu. Ei, erau curioși care doreau să vadă aceste fețe ale preoților blestemați, numai că alții înnebuneau. Se speriau așa de tare. Se spăimântau, săreau în mintea lor de pe fix. Și duceau acasă, și atunci ce au făcut? Ce măsură au luat părinții? I-au luat, n-am mai dat voie să fie văzuți, i-au dus într-o peșteră numai părinții să știe și le-au astupat gura la peștericele. Să nu mai vadă oamenii așa ceva, că au văzut efectele la nivelul psihic. Întâmplările pe care le spuneți sunt
fascinante și o să tac, pentru că o să lăsăm timpul să rezolve pe toate, că atât de multe nu știm. Continui cu mănăstirea, vaporul se oprește la Dafne. Acolo este portul central al Sfântului Munte. Dar dacă mergem din partea asta a Sfântului Munte, să nu mergem și în partea cealaltă, continuăm cu mănăstirea Simonus Petras. Mănăstirea Simonus Petras este ctitorită de Mihai Viteazu. La 1600 a avut loc un incendiu puternic din mănăstirea o ars. Și voievodul, credincios fiind că mama lui Mihai Viteazu a fost călugăriță, Maica Teofana, la mănăstirea Cozea să merge, să vedeți. Și acum, Mihai Viteazu ajută această mănăstire și drept mulțumirii grecii, care locuită de călugări greci, că te duci acolo la mănăstire să o vizitezi, vezi la camera de oaspeți portretul lui Mihai Viteazu. Ce frumos! Ca mulțumire, că e titor acolo. Că a fost și el martir până la urmă. A fost martir, dar s-a lăsat pe mână catolică și i-a tăiat capul. Că el trebuia să ducă bine în armată acolo și s-a dus pe mâna cui? L-au căsărit. Tot timpul au fost trădători. Da, trădători. Acum sunt mai mulți ca niciodată. Ce vreau să spun de Simonus Petras? Nu departe, mănăstirea Simonus Petras e construită într-un tip minunat. Pe o stâncă, pe vârf de stâncă. Acolo a fost o minune chiar când s-a construit mănăstirea, și anume trăia titorul călugărul Simon. De acolo pleacă numele. Simonus Petras. Simon Petru. Și acel călugăr a avut o vedenie la Maica Domnului că acolo pe vârful cea de munte trebuie să facă mănăstiri. Dar zice, cum să fac mănăstiri? Și a apărut Sfinții Arhangheli cu funii care tăiau vârful la muntele ceala și pe platoul ceala format să facă mănăstiri. Dar dacă te uiți în jos, e 100 de metri cel puțin până e prăpaste acolo. V-ați uitat? M-am uitat. Și atunci, atenție, ce minuni s-au întâmplat. Muncitorii care au participat la construcția acestei Sfinte Mănăstiri s-au fricoșat și ei, părinte, dar noi se simțim la fiecare part, că putem cădea și au murit. Gândește că la o prăpastă la 100 de metri, unde numai stâncă și ai căzut și poți să aleagă dintr-o om. Și ce s-a întâmplat? Cum au? Au trimis părintele stareț, când era pauza de masă, cu ceva gustare pentru muncitori. Și era și un pahar acolo, cu apă, cu așa. Și când s-au dus la muncitor, Doamne, s-a împiedicat când a ajuns aproape de el. Și au căzut călugărul cu tava ca așa și țineau Sfinții Arhangheli de mână până a ajuns jos, sărind fără să pățească nimic. Extraordinar. O prins curaj muncitor și au zis, aici este mâna lui Dumnezeu și hai să facem construcția. Curaj, asta n-avem noi. Prins curaj. Ați înțeles? Frumos. Și după aceea, aici poate fi văzută, e minune aici. V-am zis că fiecare mănăstire are icoană făcătoare de minune așa, specificul mănăstirii, dar este și mâna Sfintei Maria Magdalena caldă, la temperatură de 37 de grade. Ați atins-o? Da, sigur, că o scoate părinții la fiecare seară când vin credincioși la închinăciune, la Sfinții Moaște. Și scoate și mâna a Sfintei Maria Magdalena. Dumnezeu să pomenească pe bunica mea, că o chema Magdalena. O trăica văduvă, că bunicul meu a murit pe front și ea au rămas să crească 5 copii orfani. Magdalena, bunica mea. Și a reușit? Da, și eu acum, ducându-mă acolo, iată de câte ori pomenesc pe Sfânta Maria Magdalena, mi-amintesc bunica mea. Și ce vreau să spun? Credincioșii, ei numai mâna, până la cot. Deci, până la cot, mâna Sfintei este caldă, temperatură. De unde vine temperatura asta? Tot Harul Dumnezeu lucrează și dă ca acea mână să nu putrezească și să aibă temperatură ca la o persoană vie. Și de ce oare asta e, gândiți-vă? Ca să demonstreze că la Dumnezeu... Maria Magdalena a fost primul om, primul om a fost Maica Domnului, dar primul om dintre oameni, așa, ceilalți oameni, la care s-a arătat Mântuitorul înviat. Înțelegeți?
Și apostolii, când au primit vestea de la Sfânta Maria Magdalena, uite, m-am mers la cimitir și am văzut un înger și nu era mântuitor acolo și mi-a spus că Hristos a înviat. Apostolii uitat la ea și credeau că au nebunit. Și nu te crede. Și atunci s-au dat pe față. Deci, dacă nu mă credeți, eu am terminat cu voi. Duceți-vă și vedeți. Și imediat au alergat Sfânt Apostol Petru cu Sfântul Ioan Teologul să se convingă. S-o convins. Vă propun ceva. Mai departe. Vă propun să realizăm o discuție, o emisiune, un dat pentru spectatori despre nebunii. Ce înseamnă să fii nebun pentru Hristos? Da. Până atunci, sunteți de acord? Continuăm povestea muntelui Athos. Aproape de mănăstirea ctitorită de Mihai Viteazu, Simonus Petras. Dar trebuie să vă mai spun ceva, că noi trecem așa cu vederea. Sfântul care a ctitorit mănăstirea Simonus Petras, alături are o peșteră micuță cu aghiazmă, cu izvor cu aghiazmă. Dar știți ce a vrut să vadă la Dumnezeu? Era în Sfântul Munte și vrea să vadă semnul din la Betleem, când s-a născut Mântuitorul. Cine voia? Sfântul Simeon, care a ctitorit Simonus Petras. Aha. Și ce vede el în peștera aceea? Care era semnul? Vede steaua care a apărut la Betleem și o vede și el. Iată steaua. Dar steaua cu 8 colțuri. Înțelegeți? Și steaua asta cu 8 colțuri o are ca simbol, dacă vă uitați în icoana Maicii Domnului, uitați, o are pe frunte și pe umere. Uitați-vă aici la icoana Maicii Domnului. Steaua cu 8 colțuri. Deci a apărut Sfântului Cuvios Simonus Petritu. De asta apare la pește, cine se duce acolo să vadă lucrul ăsta. Mai departe, aproape, este mănăstirea Grigoriu. Se coboară foarte... Aici este icoana Sfântului Nicolae. Da. Și atenție, Sfântul Nicolae lucrează minunat și acum, pentru că în la muncitori au program de 8 ore, așa, dacă care vrea să mai lucrează așa. Acolo are program de 7 ore. Pentru că Sfântul Nicolae, fiind cel milostiv, o oră este milostenie de la Sfântul, că a lucrat 7 ore, spune, tu ai lucrat 8. O oră de la mine. Înțelegeți? Deci aici la mănăstirea unde este Sfântul Nicolae ca ocrotitor, este ctitorită de un cuvios părinte care trăia la o peșteră unde este izvor cu aghiazmul deasupra mănăstirii, Sfântul Cuvios Grigori. De acolo pornește numele mănăstirii. De la cuviosul Grigori, mănăstirea Grigoriu. Acolo este un izvor cu aghiazmă puternic, rece și, cum să spun... Izvor cu aghiazmă? Izvorăște aghiazmă. Izvorăște aghiazmă. E așa de puternică cât vara, zici, Doamne, când strici de grade, 40 și bună e aghiazma, răcoroasă. Și peșteră construită de mâna Sfântului, cum Sfântul Daniel Sihastru a bătut cu ciocanul și cu dalta de făcut la Putna chilia de acolo. Cine a fost la Putna știe despre ce spun. Mai departe, în mănăstire se găsește icoana făcătoare de Maicii Domnului hrănitoarea cu lapte. Deci Mântuitorul este hrănit ca un copil mic cu lapte de la sânul Maicii Domnului. Da. Nu prea mai există. Așa se spune galactotrufus, adică cea care hrănește pe prun cu lapte. Și este icoana alăturea Sfântului Mare Făcător de Minuni, Sfântul Nicolae, și tot acolo este sărbătorită Sfânta Doctoriță fără de arginți, Anastasia Romana. Și se face mare hram acolo. Să știți, la Sfântul Rusicon, la Sfântul Pantelimon este doctor fără de arginți Sfântul Pantelimon, aici vine Sfânta Anastasia Romana. Rămâne puțin la Sfântul Nicolae, la icoana făcătoare de minuni. Are o poveste. Are mai multe povești acolo, nu povești, istoria. Consemnate de Sfinți Părinți. La un hram al Sfântului, fiind milostiv Sfântul, nu aveau pește părinții la masă. Și s-au dus să pescuiască pe mare cu barca. Pentru hramul de-a doua zi. Pentru hramul care urma. Și au prins la rugășii făcând părintele Sfântul Nicolae, de voi ceva, că așa.
și-a prins un pește mare, îl da Sfântul. Dar cum l-a prins? Că peștii și ăla s-a zbătut și l-a scăpat din cârlig. Părinte iar a rămas fără pește. Și-a venit întristați către malul mănăstirii. Și iar a pus acolo, părinții, ce să folosească la da, trebuie neapărat să punem ceva pe masă acolo, că vin credincioșii și părinții la hram. Doamne, s-au apucat de pescuit și au prins același pește care scăpase cu buza din... Gândiți-vă și minune, Sfântul Nicolae a spus, ai fost jertfit pentru masă, du-te acolo și jertfești pentru masa hramului meu. Deci, la Muntele Athos, acești sfinți sunt prezenți, cu siguranță. Sunt vii acolo și Sfântul Nicolae și Maica Domnului și toți. Auziți? Ați simțit asta? Doamnă, nu mă întrebați pe mine, că eu sunt păcătos, m-am dus să mă căiesc. Nu m-am dus să văd minuni mari. Da, simțit. Auziți? Asta este, m-am dus pentru căință, am și eu niște păcate de tras, nu degeaba mi-a dat Dumnezeu boală. Că, uitați-vă la un lucru, eu la Huș, când am stat cu Părinte Mina, am pus așa în sufletul meu evlavii la Sfinții Ocrotitori de acolo, Sfinții Apostoli Petru și Pavel. Dacă mă uităm la viața lor, viața Sfântului Pavel vine ca un prigonitor prima dată al creștinilor și după aceea pe drumul Damascului devine propovăduitor și apostol al lui Hristos, iar Sfântul Apostol Petru, el, fiind ucenic la picioarele Mântuitorului împreună cu ceilalți, am văzut slăbiciunea firii umane, omenești, și anume, odată aceeași persoană, Simone, se schimbă numele, când i-a spus Mântuitor, tu ești Petru și pe această piatră voi întemeia biserica mea, dar în altă împrejurare, când se opunea planului și gândirii dumnezeiești, Mântuitorul i-a spus clar, tu nu mai ești Petru, Simon, tu ești Satana, înapoi a mea Satană, că nu gândești cele ale Dumnezeu, ci cele ale oamenilor. Așa am pătimit și eu în viața asta, niște slăbiciuni și trebuie să căiesc timpul ăsta care mi-a dat Dumnezeu. Nu pentru altceva. Și ce vreau să continui cu mănăstirea Grigoriu, cu minunile Sfântului Nicolae. Pe bunicul meu îl chema Moise Nicolae. Și de la el, bunicul de pe mamă trăia. El a făcut 7 ani pe timpul războiului, a fost și veteran, dar nu se omoare oameni. El era brancardier, căra răniței. Așa, și duce acolo la mâna doctorilor. Ce vreau să spun? Și am văzut că Sfântul Nicolae avea smerenie. Care era în viața Sfântului Nicolae exemplul cel mai mult de smerenie? Minunea cu cele 3 fete ale unui om de pe raza episcopiei Sfântului Nicolae, care un om le-a crescut și fetele crescând mari trebuiau să le mărite, dar atunci era o barieră. Erau săraci și trebuiau să aibă o zăstri. Că fără zăstri nu puteau mărita. Și atunci spun în frica lui Dumnezeu, asta este istoria, nu alte cuvinte. Tatăl lor a zis la fete, eu n-am bani cu ce să vă fac vouă zăstri, trebuie să vă mări. Duceți-vă în stradă și faceți prostituții. Când au auzit oamenii din eparhie de treaba asta, s-au dus răbile. Părinte, eu ce vrea să fac omul cealaltă creștin din eparhia noastră cu fetele lui, să le dea pe stradă să facă prostituții. Știi ce a făcut Sfântul Nicolae? Noaptea, fără să fie văzut. Așa trebuie, pe ascuns, da, fapte bune. Se duce și află unde e adresa cu tare, avea o pungă, că l-a întrebat de oameni, băi, cât costă să înzăstrăzi o fată cea mai mare? Păi atâta, părinte. Și aruncă banii, singur era. Aruncă banii fără să fie văzut de nimeni. Pijam la fata aceea, la casa aceea și pleacă, fugi. Băi, a doua zi a văzut creștinul că avea cu și-și mărita prima fată, o mărită. Și a doua oară, la fel face și cu a doua fată. Sfântul Nicolae, fără să fie văzut, iarăși dă să-și zăstrăzi a doua fată. Și-o mărită și pe a doua. Numai că la a treia fată s-a pus omul nostru pe pândă.
creștinul, cu fetele. Și o să spun, dar și mi faci așa milă cu mine și cu fetele mele. Ia să văd eu. Și când colo, odată Sfântul Nicolae să fugă, dar la oricare distanță, eu văzut profilul ăsta, era Sfânt Episcop, o zis, ăsta e episcopul nostru, bă, și atunci o lăsat scris despre minunea cu cele 3 fete înzăstrate și apoi măritate. Spuneați că a fost episcop cântând la strană. Da, aici e o mare durere. Pot să spun la Mănăstirea Rila, comuniștii au depopulat mănăstirea. Eu mă uitam la părintele Mina, bătrânul, că el a scris... Mina Dobzeu, când a scris în 59, s-a desfințat mănăstirii și să dăde bani la călugări și la călugăriță, să plece acasă, să lucreze pe la fabricile bolșevice și să termine cu călugării. Așa au făcut și acolo la Mănăstirea Rila, de-au rămas numai câțiva. La Mănăstirea Grigoriu, mergem mai departe, la Mănăstirea Dionisiu. Mănăstirea Dionisiu, aici trebuie mâna Sfântului Ioan Botezător. O găsim, știu că ați adus-o. Povestiți că eu o scot imediat. Mănăstirea Dionisiu este ctitorită de un cuvios părinte Dionisie. Dar ce vreau să spun aici? Am avut ctitor și-l avem pe Sfântul Neagoi Basarab, care a ctitorit, vă aduceți aminte din Meșterul Manole, pe vremea lui, cea mai frumoasă biserică la Curtea de Argeș. Ei, pe vremea aceea, mâna Sfântului Ioan Botezător se afla în țara românească. Dar aici la mănăstire se mai găsește moaștele Sfântului fost patriarh de Constantinopol și mitropolit al țării românești, Nifon. Sfântul Nifon, patriarh al Constantinopol și mitropolit al țării românești, a fost părintele Sfântului Neagoi Basarab. Sfântul Neagoi Basarab a fost ucenicul Sfântului și a fost o legătură foarte strânsă. A fost un necaz, acum să fac o mică paranteză, pe vremea aceea când a fost chemat de domnitorul Radu din țara românească să organizeze mănăstirea. Sfântul Nifon, după ce a organizat mănăstirea din țara românească, biserica, a pățit următorul lucru. La fel ce a pățit și Sfântul Ioan Botezătorul când a trăit, i s-a tăiat capul. Și anume, Sfântul Ioan Botezătorul tăia capul regele Irod că i-a atras atenția să nu trăiască cu regele, cu femeia fratelui său care era în viață. Și pentru asta regele, chiar de ziua lui din naștere și cu băutură în cap, tăia capul Sfântului Ioan Botezător. Sfântul Nifon, mitropolit al țării românești, pătimește ceva la fel, și anume, domnitorul Radu avea lângă el niște lingușitori, unul boier din Moldova, chiar moldovean spunea. Și voia acela. El era căsătorit în Moldova cu familii și când s-a dus în țara românească, voia să căsătorească cu altcineva din țara românească. Și atunci Sfântul Patriarh nu a fost de acord cu așa ceva și de aici se trage prigoana. Și el spune, eu plec alungat de tine din țara românească, dar să vezi că după aceea vine vijelii și n-ai să mai ai șezarea care o ai avut în țară când a fost Harul Dumnezeu asupra ta. Și a plecat în Sfântul Munte. De Sfântul Nifon, fost mitropolit al țării românești, patriarh de Constantinopol, prigonit de domnitorul Radu, se duce în Sfântul Munte ca simplu călugăr. Că trecuță ani, era mănăstirea lui din început, când era el tânăr, acolo s-a călugărit. Dar trecând ani, nu l-au mai cunoscut părinții, că era bătrân. Și atunci l-au primit părinții, de unii vii, păi sunt și eu venită din lume, primește-mă părinte, stare și pe mine să fac ascultare aici. Și odată ascultare, să care lemni la mănăstire cu măgare de acolo. Și făcând o perioadă, câțiva ani ascultarea asta, la stare se arată Sfântul Ioan Botezător. Și îi spune, de ajuns câtă smerenie au făcut Nifon, patriarhul Constantinopolului.
când a văzut starețul. Cum? Cel care ți-a dus și lemniței cu măgarii e Nifon Patriarhul Constantinopol. Și a doua zi, starețul dă poruncă la toată opștea, fără să știi că vine Nifon cu mularii, deci Sfântul nu știa de lucrul ăsta. Și când vine cu mularii încărcat cu lemni la mănăstiri, trage clopotile ca primirea la un ierarh, ca la un patriarh. Și au zis, Doamne, mi-ai descoperit, vreau să trăiesc în smerenie, să nu fiu descoperit. Dar acum părinții o să mă țină numai să rămână arheria voastră și nu știu ce. Și într-adevăr, i s-a dat cinstea cuvenită. Se află mormântul dăruit de ucenicul său, domnitorul țării românești, Neagoe Basarab, cu un acoperământ din aur și argint la mormântul patriarh. La cimitir, acolo se poate vedea lucrul ăsta. Deci ne putem vedea. La această mănăstire interior este o icoană făcătoare din lumea Maicii Domnului, pictată de însuși Sfântul Apostol și Evanghelist Luca. Nu se mai cunoaște fața, pentru că au trecut 2000 de ani de la această pictură a icoanei de Sfântul Apostol Luca, dar ne putem închina și la mâna Sfântului Ioan Botezătorul. Ați atins-o? Da. Adică nu că am atins-o eu. Părintele care răspunde Sfintele Moaște mi-au pus-o pe cap. Ca binecuvântare. Au zis să fii binecuvântat. Și care-i problema? E cea mai mare bogăție a mănăstirii. Pentru că este mâna celui mai mare bărbat născut din femei, este mărturia Domnului nostru Iisus Hristos. De ce a avut această demnitate această persoană? Pentru că, ia uitați-vă bine, când s-a născut Mântuitorul pe pământ, în perioada aceea de la zămistuire la naștere, Maica Domnului face o vizită la Sfânta Elizabeta și a avut loc prima întâlnire între Creator și creație, când spune bucură-te ceea ce ești plin de har, bucură-te Marie. Deci Sfânta Elizabeta se închina și a spus cauza, că pruncul a săltat în pântecele meu de bucurie, că a venit la mine Maica Domnului meu. Deci iată ce demnitate a avut Sfântul Ioan Botezătorul. Și ce demnitate mai are? La judecată, când va fi judecata universală a tuturor popoarelor și a tuturor oamenilor, Mântuitorul care urma judecător în centru, pe tron, judecător, alături a Maica Domnului și Sfântul Ioan Botezător. Frate Marcel, după mănăstirea Dionisiu, urmează mănăstirea Sfântul Pavel. Mănăstirea Sfântul Pavel este ctitorită de acel fiu de împărat care v-am spus că a ctitorit mănăstirea Xiropotamu. Și în această mănăstire se află darurile care le-au primit magii atunci când s-a născut pruncul la Betleem. Le-ați văzut, deci acolo. Aur, smirnă și tămâie sunt păstrate acolo cu mare sfințenie. Dar cum au ajuns acele daruri? Asta mă întrebam și eu, acolo. Da. Păi următoarea istorie. Cum au fost păstrate? Da. Sultanul, după ce o cucerit Constantinopolul, fiind musulman, o luat în haremul lui și o fiică de-a regelui Serbiei. Și această fiică a regelui Serbiei, fiind de credință ortodoxă, crescută așa, și o zis sultan, să dăruiesc un dar, că eu am pus mâna pe toate bogățiile Bizanțului, să dăruiesc un dar soției mele din harem, așa. Și o chema Maro. Maro. Și primește de la sultan darurile magilor, că era la Constantinopol atunci, acum l-a transformat în Istanbul, le schimba numele în Istanbul. Și îi dăruiește lui Maro aceste daruri ale magilor. Dar când le-au primit, Maro, care acum făcea parte din suita și haremul
sultanului, nu-i vine bine că știa ce înseamnă darurile magilor. Era ceva sfânt, foarte sfânt. Și cu mare evlavie la popoarele ortodoxe pentru așa ceva. Și atunci s-au gândit să le ducă în Sfântul Munte Athos, să le des acolo. Și când s-au dus, au ajuns cu corabia în dreptul mănăstirii Sfântul Pavel. Și s-au coborât de pe corabie cu darurile în brațe, mergând să le ia femeie, dând să meargă către mănăstiri. Și la mijlocul distanței, de la mare până la mănăstiri, s-a arătat Maica Domnului și îi spune: stop, mă rog, aici eu sunt stăpân. Întoarce-te înapoi. Și atunci lasă acele daruri la mănăstiri și se întoarce în suita sultanului și de atunci darurile magilor sunt în tezaurul ortodoxiei și în Sfântul Munte Athos. Au fost multe femei care au nesocotit porunca Maicii Domnului, dar ați auzit povești? S-au deghizat în bărbați și au murit pe loc, am înțeles. Au fost sub pedeapsă, că, ascultați, Maica Domnului este ascultătoare de Dumnezeu. Tu, omule, pe cine asculți când faci așa ceva? Nu mai asculți de Dumnezeu, asculți de ce popoare. De asta spun că aveți grijă. Dumnezeu i-a lăsat un dar femeii, să dea viață, nu să ne socotească poruncile dumnezeiești. Deci să dea viață, că Eva a tradus înseamnă a dat viață, cuvântul numelui. Dar să ne ferească Dumnezeu, acum numai viață nu dă când faci în România peste 30 de milioane de avorturi. Și la îndemnul satanii, nu-i la îndemnul lui Dumnezeu. Acum, mai departe, la mănăstire se poate vedea și icoana făcătoare de minuni a Maicii Domnului, Mirteotisa, adică izvorătoare de mir. Izvorăște mir. Dar vă pot spune și altceva, printre Sfintele Moarte, cine merge acolo, o să vadă și o parte din moaștele Sfântului Mare Mucenic Pantelimon. Auziți, atât de mult m-a parfumat cu mir Sfântul Pantelimon, mai multe ca alte Sfinte Moaște. Deci eu văzut că eu sunt bolnav, o zis eu sunt doctor. Hai să-ți dau un mic. Vă dau putere. Deci când ajungeți în fața moaștelor, bine, deodată simțiți, da? Se simt, dar nu întotdeauna. De ce? Pentru că cel rău mă ispitește și cad iar întunecimii, numai atunci când am inimă disponibilă, cum se zice. Și curățenia sufletească poți să o ai, poți să o pierzi. Uitați-vă și noi acum cu trupul ăsta ce facem. Îl speri acum, dar după aceea ai dus afară și te murdări rapid. Iar te speri, iar te murdărești. Tot așa, așa e și cu sufletul. Și credeți că starea asta de curățenie sufletească puțini oameni o realizează. Dar să merg mai departe. Și o păstrez. Mai departe, ce vreau să spun, în jurul acestei mănăstiri se află schitul Neaschitii. Neaschitii, unul a trăit în secolul 20, un mare părinte, are o biserică greacă, îi cuvântul Sfințării, și anume Sfântul Iosif, care a învățat pe creștini, o strâns în jurul lui ucenici și a învățat rugăciunea inimii cu metanierul, folosind metanierul. Doamne Iisuse Hristoase, miluiește! Cum făcea Părintele din Da, cum făcea. Ei și au ajuns la Sfințeni. Gândiți-vă, el și ucenicii săi, făcut un grup de oameni, unul și unul, ca practicanți ai rugăciunii. Vorba despre cuviosul Efrem Catunachioto, este vorba despre cuviosul Arsenie, este vorba de cuviosul Efrem, care a făcut 20 de mănăstiri în Statele Unite, acum de anul trecut o trecut la Domnul. Cuviosul Efrem, care s-a străduit în Statele Unite să facă 20 de mănăstiri. Și Sfântul Aralambie, care a fost tareț la la mănăstirea Dionisiu. Ce vreau să vă mai spun aici, ca să închei, cu o istorie frumoasă. Ctitorii de la următoarea mănăstire, în peisajul nostru, este mănăstirea Marea Lavră. Marea Lavră este prima Sfântul Munte în ordine ierarhică și a fost titorită de Sfântul Atanasie. Sfântul Atanasie
au trăit în același, au fost contemporan cu Sfântul Pavel și au făcut o întrecere între ei. O zis așa, facem amândoi mănăstiri, Sfânta Liturghie, începând la aceeași oră. Și când am terminat Sfânta Liturghie, pornim unul către altul. Și unde ne întâlnim, acolo trasăm hotarul dintre cele două mănăstiri. Sfântul Atanasie a fost mai sprinter lipișor și a făcut un teritoriu mai mare, iar Sfântul Pavel mai termina mai târziu și teritoriul mănăstirii începe acolo, chiar în coasta Sfântei Mănăstirii Sfântul Pavel, și anume începe cu schitul Sfânta Ana. La Sfânta Ana, acolo sunt foarte multe sfinte moaște, sunt mulți părinți îmbunătățiți și pusnici și multe sfinte moaște pentru că este mama Maicii Domnului. Mama Maicii Domnului. Da. Ce frumos a spus. Frate Marcel, pentru că emisiunea asta s-a terminat aici. Eu vă mulțumesc mult că datorită dumneavoastră eu am pășit astăzi puțin pe muntele Athos. Și când eram foarte tânăr îmi doream atât de mult să ajung acolo și spuneam că mă duc în genunchi. De atunci m-am întinat, dar astăzi, în prezența dumneavoastră, am redevenit cea de altă dată și vă invit să continuăm emisiunea, să vorbiți despre minuni din Sfântul Munte Athos. Că aveți multe să ne spuneți. Dacă vreți, vrea să acceptați o nouă întâlnire. Ce am spus până acum a fost numai pe versantul vestic. Acum trebuia să scrieți, va urma să vă spun și despre versantul estic. Să ne rugăm la Dumnezeu să rânduiască întâlnirea noastră, da. Să continuăm, dragii mei, povestea minunilor, a sfinților, a celor locuri minunate unde Maica Domnului este stăpână, iar sfinții sunt lângă călugării care stau acolo. Nu numai că lângă călugării care stau acolo. Ei stau cu urechile ciulite, cum spunem noi în vorba moldovenească, la rugăciunile noastre. Să ne ajute. Iată, am aici o fotografie și pot să vă arăt o minune mare cu unul dintre sfinți care a trăit... Ultima minune de azi și vom continua cu celelalte. Da. Un sfânt din Sfântul Munte. Da. Aceasta nu. Da. Cu Sfântul Cosma Etolu, da. A trăit la Mănăstirea Filoteu și trebuie să vă spun în episodul 2. Sfântul este acesta? Nu, uitați-vă. Acest om mai în vârstă, cu fața mai luminoasă, așa, a venit din Statele Unite ale Americii și a vrut să facă o poză când au vizitat Grecia și așa mai departe. Când a developat fotografia acasă, a văzut că alături de el este un alt om care poartă o cruce mare și îl binecuvintează. Era vorba de Sfântul Cosma Etolu. Sfântul Cosma Etolu a trăit la Mănăstirea Filoteu și este acel sfânt care a întemeiat peste 200 de școli la greci. De ce? Pentru că era un pericol mare când a trăit Sfântul Cosma, și anume turcii, nu numai că le luau tribut, dar voiau să-i învețe pe greci să lesă greaca și să învețe limba turcească. Și acesta este Sfântul? Sfântul Cosma, care apare în fotografia respectivă. Da, am vrut să vă fac referire la altă minune de la Sfântul Pantelimon și asta am trecut repede și cu asta încheiem. Minunea din anul 1903, așa, când tot cu aparatul de fotografiat, iată că am și eu aparat de fotografiat, că m-am învățat. L-ați folosit în muntele Athos? L-am folosit. L-ați cumpărat special pentru asta? Da, pentru că noi suntem oameni și memoria ne mai trădează, dar mai păstrăm printr-o fotografie ceva bun de văzut. Și anume, ce vreau să vă spun, este că în 1903, la 21 august, părinții au hotărât următorul lucru. Azi este duminică sărbătoare și nu mai facem milă cu părinții sărași, că erau peste 3000 de călugări. Și
și primeau alimente cu corăbile din Rusia, din Ucraina și au zis, gata, terminăm și fiecare să descurce cum poate. Și când au developat fotografia la acea ultimă milostenie, aici era economul mănăstirii, care făcea milostenii, așa, când au developat fotografia, au văzut că a apărut Maica Domnului. Deci o femeie în flăcări la picioare, uitați-vă, înflăcărată. Și când s-au uitat părinții, sunt părinților. Aici vedem că nu sunt numai călugări, este și o monahie în față. Zice, fraților, uitați-vă la picioare, îți flăcări, deci e har dumnezeiesc, îi Maica Domnului. Și hotărârea noastră nu a fost bună. Deci să continuăm să facem milostenii. Că așa, avem mult, să facem milostenii mai mult. Avem puțin, să facem mai puțin milostenii. Dar să nu încetăm niciodată a fi milostivi. Da. Deci unde s-a întâmplat asta? La mănăstire? La mănăstirea Rusicon, la Sfântul Pantelimon, chiar la intrare. Acolo și la mănăstire se poate vedea. Uitați-vă că aici, în fundal, este zidul mănăstirii, da? Și la nici 5 metri este intrarea în mănăstire. Mulțumesc, frate Marcel, pentru tot ce ne-ați dăruit astăzi, pentru trăirea dumneavoastră frumoasă, pentru abilitatea de a veni la Vaslui, pentru a ne încuraja, așa cum care călugări au fost încurajați atunci când construiau ce mănăstire, unde era Simonus Petras. Când Sfinții Arhanie Mihail și Gavril au venit și l-au luat pe acel călugăr cu tot cu tavă, cu apă. Da, și în loc să cadă rapid în jos, să moară, așa cum te-ar ține cineva într-o palmă și te lasă ușor, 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 până la pământ, fără să pățări nimic. Oamenii vedeau numai călugări cum ținea tava, fără să viersă niciun conținut. Pentru că nu vedeau cine era. Da. Deci lucru minunat, că Sfinții Arhanghel, Mihail și Gavril. Fie ca Maica Domnului, protectoarea Sfântului Munte și a noastră, a locului unde ne aflăm, să ne țină pe toți românii, pe toți oamenii, pentru că ne iubește pe toți și este mama noastră, este prietena noastră cea mai bună, să rămână și să ne țină de mână, să ne ocrotească și să ne ajute să continuăm poveștile acestea care să ne ajute ca atunci când plecăm aici unde colegul meu, Alex, te rog, unde cei urâți stau și văd tot ce facem în viață, să ne fie ușor atunci, dragii mei. Până săptămâna viitoare, vă doresc să iubiți, să iertați și să ne rugăm unii pentru alții. Popor român, cu avorturile care le faceți, iată ce faceți chipul Mântuitorului, plin de sânge. Am o icoană de culeasă și fotografiată din Sfântul Munte Atos cu chinurile iadului. Și Mântuitorul se duce în iad și culege de acolo copii avortați și plânge. Popor român, vină înapoi la păstorul tău, învățătorul în care este împărat ceresc și are porunci buni și este Creatorul nostru. Avem obligația întâi față de Creatorul nostru, după aceea ce o mai spune oamenii, dar întâi suntem obligați să respectăm poruncile Creatorului, care este dătător de viață, nici de cum nu este pentru moarte. Mulțumim! Pe data viitoare! Hristos a înălțat!